Salutare! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Ucraina aproape că a rămas fără rachete pentru sistemele de apărare aeriană SAMP-T, spun cei din mass media. Elon Musk anulează finanțarea pentru echipa de salvare a copiilor ucraineni răpiți de către Rusia. Donald Trump a promis că va pune capăt războiului din Ucraina în 24 de ore și acum spune: eram puțin sarcastic. Putin i-a trimis lui Trump semnale suplimentare cu privire la propunerea de încetare a focului, spune Kremlinul. Condițiile pentru capitularea Ucrainei, de ce cererile lui Putin de încetare a focului nu au sens. Ucraina aproape că a rămas fără rachete pentru sistemele de apărare aeriană SAMP-T. Ucraina a cerut guvernelor Italiei și Franței să furnizeze de urgență rachete Aster 30 suplimentare pentru bateriile antiaeriene SAMP-T, deoarece muniția disponibilă este aproape epuizată. Sursa informației Corriere della Sera: potrivit publicației, autoritățile ucrainene cer Italiei și Franței de câteva săptămâni să trimită cel puțin 50 de rachete Aster 30. Cu toate acestea, guvernul italian nu se grăbește să ia o decizie, deoarece propriile rezerve sunt aproape epuizate până la rezerva de urgență. Franța are rezerve mari, dar se confruntă și cu aceleași restricții. Pe 14 martie, ministrul ucrainean al apărării Rustem Umerov s-a întâlnit la Roma cu omologul său italian Guido Crosetto și a purtat discuții cu conducerea Eurosam, o societate mixtă între MBDA Italia, MBDA Franța și Thales, care produce rachetele Aster 30. Pe 8 martie, Wall Street Journal a raportat că performanța rachetelor SAMP-T nu a fost la egalitate cu cea a bateriilor americane Patriot, în special sistemul nu a fost întotdeauna capabil să identifice eficient rachetele inamice în fața atacurilor masive. Bun, în această etapă, când rușii și-au intensificat bombardamentele, fiecare sistem de apărare aeriană devine valoros. Guvernul italian, condus de către Giorgia Meloni, a transferat deja 2 baterii SAMP-T în Ucraina, lăsând 3 pentru propriile nevoi, potrivit Corriere della Sera. Planul italian de apărare prezentat în noiembrie prevede achiziționarea a încă 10 astfel de sisteme, fiecare costând aproximativ 500 de milioane de euro, adică jumătate de miliard. Elon Musk anulează finanțarea pentru echipa de salvare a copiilor ucraineni răpiți în Rusia. Din nou, o măsură extrem de mizerabilă care ne arată foarte bine profilul, caracterul lui Elon Musk. Reducerile masive ale lui Elon Musk la finanțarea guvernului SUA au oprit activitatea unei echipe Yale, care a ajutat la salvarea a sute de copii ucraineni răpiți de către Rusia și duși în Rusia. Potrivit The Mirror, până atunci, guvernul SUA finanța o echipă de cercetători de la Yale Humanities Research Lab, care foloseau tehnologia open source pentru a urmări copiii dispăruți și a împărtășit constatările acestora cu autoritățile ucrainene pentru a-i ajuta să-i aducă acasă. Eforturile lor au adus acasă sute de copii, dar această muncă va fi acum întreruptă de recentele reduceri ale lui Elon Musk la finanțarea federală. Potrivit guvernului ucrainean, aproape 20.000 de copii au fost răpiți de către Rusia de la invazia din 2022. Donald Trump a promis că va pune capăt războiului în Ucraina în 24 de ore. Acum spune: eram puțin sarcastic. Acum, cum să vă spun? După ce am văzut și propunerea de premiu Nobel de la SNSPA, a lui Remus Pricopie, parcă mă îngrozesc așa puțin de ce propunere a reușit să pună în aplicare rectorul universității. Rușinos, practic. Președintele Donald Trump și-a explicat
ca sarcastic promisiunea sa de campanie de a rezolva invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia în 24 de ore. După cum relatează European Pravda, acesta a spus acest lucru într-un interviu cu jurnalista Cheryl Atkinson, un extras din care a fost publicat pe 14 martie. Atkinson a remarcat dificultatea de a face față unei invazii ruse la scară largă, amintindu-i în același timp lui Trump că în timpul campaniei el a spus că va pune capăt acestui război în 24 de ore. Ei bine, am fost puțin sarcastic când am spus asta. Ceea ce am vrut să spun cu adevărat a fost că aș vrea să termin războiul și cred că o voi face, a explicat președintele SUA. În același interviu, Trump a spus că eforturile de a rezolva războiul merg bine și că se așteaptă la mai multe informații despre propunerea SUA de încetarea focului săptămâna viitoare. În ziua 1116 a războiului din Ucraina, Armia Inform a publicat lista pierderilor în ultimele 24 de ore, pierderilor rusești, 1180 de militari, 2 tancuri, 15 vehicule blindate de luptă, 28 de sisteme de artilerie și un lansator de rachete. Iar lista întreagă a pierderilor rusești o aveți aici. Putin i-a trimis lui Trump semnale suplimentare cu privire la propunerea de încetare a focului, spune Kremlinul. Rusia a trimis semnale suplimentare lui Trump cu privire la o propunere de încetare a focului prin trimisul special Steve Witkoff, a declarat reporterilor purtătorul de cuvânt al Kremlinului Dmitri Peskov pe 14 martie. Witkoff a aterizat la Moscova pe 13 martie și s-a întâlnit seara târziu cu președintele Putin, potrivit lui Peskov. În urma raportului lui Witkoff către Trump, Moscova și Washingtonul vor discuta despre posibilele date pentru un apel telefonic între lideri, a adăugat el în comentariile raportate de către presa de stat rusă. Informații suplimentare au fost furnizate părții ruse. Prin Witkoff, Putin a transmis și informații și semnale suplimentare, a spus Peskov. Vizita vine în timp ce SUA caută un acord rusesc cu privire la o propunere de încetare a focului de 30 de zile în Ucraina, pe care Kievul a acceptat-o deja în timpul discuțiilor de la Jeddah pe 11 martie. Acordul a determinat Washingtonul să repornească sprijinul militar și de informații pentru Ucraina după ce a oprit-o săptămâna trecută. O știre foarte, foarte interesantă. Condițiile pentru capitularea Ucrainei, acestea sunt de fapt cererile lui Putin de încetare a focului, care chiar nu au sens. Putin a declarat pe 13 martie că Rusia este pregătită să fie de acord cu încetarea focului de 30 de zile susținută de către Statele Unite ale Americii, dar a urmat apoi să enumere o serie de cereri, interzicerea mobilizării sau antrenării trupelor ucrainene și oprirea ajutorului militar occidental pentru Kiev. Putin a mai sugerat că trupele ucrainene din regiunea Kurs din Rusia trebuie să se predea. Mai târziu, în aceeași zi, trimisul președintelui american Donald Trump, Steve Witkoff, s-a întâlnit cu Putin la Moscova. Și aici știm foarte bine ce se pare că Putin pretinde că acceptă o încetare a focului în principiu pentru a nu fi criticat că este obstructiv și cere concesii ca precondiție, a declarat Richard Betts, profesor emerit de studii de război și pace la Universitatea Columbia pentru Kyiv Independent. Pe Kyiv Independent mai avem o știre foarte, foarte interesantă. Ce fac soldații americani, ce fac foștii soldați americani, veteranii americani, spun așa: nu pot să stau și să privesc. Voluntarii americani se alătură armatei ucrainene după schimbarea bruscă de direcție a politicii lui Trump. William, un veteran al armatei americane în vârstă de 25 de ani, a venit în Ucraina pentru a se alătura
armatei ucrainene în lupta sa împotriva agresiunii ruse, la doar câteva zile după ce contractul său cu armata americană s-a încheiat în martie. Planul inițial al militarului era să vină aici în vară, dar pe măsură ce noul președinte american Donald Trump a făcut o schimbare dramatică în politica Ucrainei, nevoia de a călători în țara devastată de război s-a simțit mai urgentă. Este frustrant să stai și să nu faci nimic când știi că poți face ceva corect, a spus William pentru Kyiv Independent cu o zi înainte de a pleca în Ucraina. William spune că s-a simțit atras de Ucraina încă de la Revoluția Euromaidan din 2013-2014 de la Kiev. Și acum intrăm, pentru că nu avem foarte mult timp la dispoziție, să discutăm și despre fronturile din Ucraina, frontul principal care ne este prezentat de către cei de la Deep State, analiștii think tank-ului ucrainean de la Deep State. Și vedem, în primul rând, în partea de Velica Novosilka, vedem că în ultimul timp, vedem din 12, uitați, din 10 chiar, 10, 11, 12, 13 și 14, zona aceasta a fost cucerită de către ruși la nord de Velica Novosilka. Mai departe, în zona Andriivka, și aici s-a întâmplat ceva interesant din câte se vede pe hartă, tot așa din 10, 11, 12, 13, 14, deci se pare că interesant s-a întâmplat doar în ultimele 2 săptămâni, în ultima săptămână mai puțin, așa cum am văzut, dar frontul este foarte încins în această zonă, în zona Pokrovsk, și așa cum se vede în ultimele zile, nu s-au întâmplat lucruri esențiale, decât faptul că sunt anumite mișcări. Ucrainenii au reușit la sud să ocupe această zonă, iar la nord, iată, din 1, în 14, rușii la Pișane au reușit să stabilizeze frontul. Bun, mergem pe bază, pe Toreț. Pe Toreț vedem, n-are rost să ne mai... Ăsta e aceeași, din câte se vede, aceeași evoluție. Frontul este foarte înghețat la Torețc. Ceasov Iar, vedem aici la nord de Ceasov Iar că s-a întâmplat ceva și vedem în momentul de față, mergem, da, din 12 spre 13, așa cum se vede, această zonă a fost ocupată de către ruși. În Bilorivka, de asemenea, vedem un avans rusesc în această zonă, da? Da, este din 12 spre 13, deja în 14 este, așa cum se vede, în 14 este stabilizat frontul aici, deci același avans pe care vi-l prezentam și ieri, avans rusesc, și la nord avem nu prea mare brânză. Aici, în zona aceasta, rușii au reușit să avanseze, așa cum se vede, în ultimele 24 de ore. Ceea ce ne interesează foarte mult pe noi în momentul de față este frontul de la Kursk și vedem foarte bine ce s-a întâmplat în această zonă, începând cu data de 5. Începând cu data de 5, rușii au început să străpungă liniile de apărare de la sud în Kursk și pe zi ce a trecut, ucrainenii s-au tot retras și în momentul de față cam asta e situația. Din 12, așa cum se vede încoace în ultimele 2 zile, ucrainenii au reușit să reziste în aceste 2 zone destul de mici, dar așa cum știm, în momentul de față și cum vom și vedea, potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, ucrainenii nu au fost
încercuiți, pentru că Institutul pentru Studiul Războiului spune că nu a observat nicio dovadă geolocalizată care să indice că forțele ruse au încercuit un număr semnificativ de forțe ucrainene în regiunea Kursk sau în altă parte de-a lungul liniei frontului din Ucraina. Putin a profitat de o declarație a președintelui american Donald Trump despre o presupusă încercuire a forțelor ucrainene din regiunea Kursk pentru a distrage atenția de la recenta sa respingere a propunerii de încetare a focului dintre SUA și Ucraina. Declarațiile Kremlinului după întâlnirea lui Putin cu trimisul special al SUA în Orientul Mijlociu Steve Witkoff din 13 martie subliniază respingerea de către Putin a propunerii de încetare a focului dintre SUA și Ucraina și refuzul continuu de a se angaja în negocieri de bună credință pentru a pune capăt războiului din Ucraina. Forțele ruse au avansat marginal spre granița internațională din regiunea Kursk pe 14 martie, dar forțele ucrainene mențin încă poziții limitate în regiunea Kursk, așa cum vă prezentam și în hărțile celor de la Deep State. Și aici se vede mai bine cele două boabe de mazăre. Din păcate, ucrainenii au pierdut toată această zonă a Kurskului și în momentul de față ne-am bucurat dacă nu ar fi încercuiți și ar reuși să nu piardă trupele în acel loc. Se pare că atacurile ucrainene consecvente împotriva mijloacelor rusești de apărare aeriană le permit dronelor ucrainene cu rază lungă de acțiune să pătrundă din ce în ce mai mult în umbrela rusească de apărare aeriană în zonele din spatele frontului, inclusiv în regiunea Moscova. Și aici știm foarte bine ce s-a întâmplat în ultimele zile, în care autoritățile din Krasnodar Krai, rusești, au raportat că loviturile cu drone ucrainene au lovit rafinăria de petrol Tuapse peste noapte și au provocat un incendiu la unul dintre rezervoarele de petrol care a ars o suprafață de peste 1000 de metri pătrați. Imaginile geolocalizate publicate pe 14 martie arată un depozit de petrol care arde în Tuapse. Ужас! Около Роснефти. Смотри, что происходит. Вообще все еще пахнет. Просто быстрее уезжаем отсюда. Ну, как бы это нефть. Камон. А где пожарные машины? А говорит, что... Они тушат. Вон. Ну, как Тушат, бы... да. Это невозможно. Это невозможно. Тихо, не комментируй. Можно уехать отсюда побыстрее? Ну, как бы это база. Нефтебаза. Обалдеть. Обалдеть. Там всего лишь 3 штучки не тушат тремя Нет, 4 маленькими там. этими. Да с каждой стороны тушат. Да это невозможно потушить такими маленькими. Да, это надо огромный просто. Можно не останавливаться здесь, поезд? Да, давайте туда чуть-чуть. Ужас. Давайте тут остановимся, я хочу посмотреть на пожар. Да, остановимся. Вот тут все нефть, это очень опасно. Почему? Это очень опасно, потому что когда ты вдыхаешь, То, что вдыхает, это все может бахнуть на расстоянии, не знаю, километров. 5-10 точно. Aici avem hărțile, vedem foarte bine ce s-a întâmplat în ultimele 24 de ore. Aici este arhivul, care există confruntări în Vovchansk, zona Svatove-Kremina, zona Lugansk. Aici avem Toretskul, care în momentul de față ucrainenii ne arată că reușesc să pătrundă la sud de Toretsk. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care ați urmărit până la final acest material și să vă rog, dacă ați găsit informații utile în el, să nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și nu uitați, astăzi ne vedem cu toții în seara aceasta în piețele din România. Haideți să le umplem, să le reumplem așa cum am făcut-o acum 8 ani.